A fost informată, s-au operat modificările. Steliștii și-au pierdut numele, dar au rămas cu palmaresul. Cupa Campionilor e la Becali, susține federația. Pe mine nu mă reprezintă FCSB sub nicio formă, credem. Bun, Gabi, dar mai să spun ceva. Da. E seara sincerității. Nu ți-o spun nici cu răutate, nici cu dușmănie. Că eu nu mai pot să am răutate. Ai spune adevărul. Mai mult țineai cu Craiova că ești împotriva mea. Dar eu toate respect. Țin cu Craiova pentru că la Craiova am antrenat, am promovat Craiova. Țin cu Craiova pentru că astăzi s-a întâmplat o mare nenorocire acolo și am vrut să fiu alături de ei. Și încă o dată spun, crede-mă, și eu sunt sincer, cu orice echipă vei juca în campionat, eu voi ține cu echipa adversă. Dar nu, din cauza pentru că și voi v-ați comportat foarte urât față de noi, foștii legende, să le zicem așa, sau cum să le spunem. Și simt că nu mă reprezintă această echipă. Inventați ca să faceți rele. Nu face rele. M-am comportat urât noi cu legendele? La ce m-am comportat eu? Știi prea bine. În fine, haideți să nu mai intrăm în poveștile vechi, dar